A, frăție, asta este. Așa se fac jocurile. Ăsta este jocul pe care nu am știut că l-așteptam. Poate că n-ar fi trebuit să încep așa recenzia, însă voiam să te iau prin surprindere așa cum a făcut-o Prey cu mine. Dar să o luăm cu începutul și să vedem de unde atât entuziasm. Vinovații sunt cei de la Arkane Studios, un studio care m-a luat prin surprindere pentru prima oară prin 2006 cu Dark Messiah of Might and Magic. De atunci s-au mai făcut vinovați cu Dishonored și apoi cu adevărat vinovați cu Dishonored 2. Pentru cei care nu au prins încă subtilitatea, Dishonored 2 se face cu adevărat vinovat pentru faptul că încă nu poate fi jucat decent pe multe din sistemele PC, inclusiv al subsemnatului. Dar gata, hai să nu mai deviez de la subiect. Prey. Oh da, minunatul Prey. Prey este un titlu AAA care a devenit disponibil pe 5 mai pe PC, PlayStation 4 și Xbox One. Un titlu care, după cum ziceam, m-a luat prin surprindere. Zic asta pentru că, după eșecul Dishonored 2, care deși este un joc fantastic, dificultățile tehnice nerezolvate nici la ora asta dau bătăi de cap multora, nu mai voiam să văd Arkane Studios Bethesda în fața ochilor, așa că am zis că o să stau deoparte. Și cum stăteam eu deoparte, brusc a sărit pe mine Prey, întocmai ca un mimic. Să-ți explic în curând despre ce este vorba. De mai bine de 10 ani, ne tot facem iluzii cu Half-Life 3, probabil din cauza impactului mare pe care l-a avut Half-Life. În timpul scurs de la Half-Life 2, am avut parte de surprize extrem de plăcute prin jocuri de referință precum Bioshock Infinite, Dead Space, Deus Ex, Human Revolution sau Dishonored. Cumva, toate aceste jocuri aveau ceva în comun, atmosfera, povestea, inovația, personaje sau soundtrack-ul. Prey își găsește ușor un loc de cinste, având la îndemână toate elementele susmenționate, armonizate perfect într-o poveste SF cu iz de horror. Dacă mai punem la socoteală că arată, se simte și se mișcă foarte bine, poți de pe acum să iei o hotărâre înțeleaptă și să pui mâna pe el. Fiind vorba de o poveste SF, avem din start de-a face cu un viitor alternativ, astfel încât treaba stă cam așa. În 1958, rușii au lansat satelitul Vorona 1, a cărui menire era să orbiteze Luna. La un moment dat, Vorona 1 a intrat în contact cu civilizația extraterestră Typhon. Dacă Slenderman ar fi o entitate de fum capabilă să ia orice formă cu care interacționează, atunci clar Slender e Typhon. După pierderea contactului cu satelitul și mai apoi a oamenilor trimiși într-o misiune spațială de recunoaștere, rușii au intrat în panică și s-au văzut nevoiți să apeleze la Statele Unite. Astfel, cele două puteri ajung să financeze programul spațial Kletka, care în rus înseamnă cușcă, și construiesc o stație spațială permanentă menită să țină sub control rasa extraterestră, dar mai ales să o împiedice să ajungă pe Terra. În 1963, atentatul de asasinare a lui John Fitzgerald Kennedy a eșuat, iar americanii care îi bănuiau pe ruși au decis să preia controlul asupra stației spațiale. În încercarea de a studia rasa extraterestră în scopuri militare, americanii își pierd echipa și se văd nevoiți să abandoneze nu doar proiectul, cât și baza. În 2025, corporația Transtar preia stația spațială și o transformă în Talos 1. Având în spate o armată de oameni de știință și motivați fiind de dorința de cunoaștere, corporatiștii reușesc în doar 5 ani să dezlege misterele rasei extraterestre și chiar să aplice rezultatele cercetării pe oameni. Acum că am terminat lecția de istorie alternativă, pe care jocul ți-o prezintă într-un muzeu din lobby-ul stației Talos One și prin diverse relatări, ajungem în prezent, anno Domini 2032. Vei juca rolul lui Morgan Yu, bărbat sau femeie, alegere pe care o vei face la începutul jocului, pentru că aparent Morgan e un nume potrivit pentru ambele sexe. Oricum, dacă alegi personajul feminin, o să ajungi fata Morgana? Știu, gluma e destul de proastă, dar trebuia să o scot din sistem. Morgan și fratele său Alex se află în consiliul director al corporației Transtar, așadar pe Talos 1 ești la tine pe moșie. După ani de cercetare a organismelor extraterestre Typhon, tu și fratele tău ajungeți să aveți opinii diferite în abordarea stranilor ființe. Tu consider că Typhon reprezintă o amenințare pentru omenire, pe când Alex este convins că rasa extraterestră poate fi studiată, iar beneficiile implementării abilităților Typhon pe oameni pot fi infinite. După un experiment care se sfârșește teribil, vezi Half-Life, o să ai de luat o decizie importantă, să distrugi Talos 1 și să oprești astfel Typhon să ajungă pe Terra, sau să fii de acord cu frățiorul tău să continui cercetarea și împrumutarea abilităților Typhon în scopuri științifice. Mă voi opri aici cu povestea pentru că altfel o să dezvălui prea multe, până la punctul când involuntar o să ajung să spun chiar și că ăla negru de respira greu era Tatsu. Glumesc, dar sper că ai prins referința. Prey este și original, dar și împrumută multe, însă atunci când o face, o face perfectând tehnica predecesorilor. E ca atunci când mergi la un restaurant unde se servește un preparat pe care îl adori, după rețeta bucătarului șef de acolo, iar mai târziu găsești aceeași rețetă perfectată de altul într-un alt local. Te vei bucura oricum de preparatul tău preferat, indiferent de localul în care te afli. Cam așa stă treaba și cu Prey. Vei începe jocul cu o cheie franceză, așa cum a făcut-o și Gordon cu Ranga, ajungând ca pe parcurs să găsești arme care, fie singure sau în combinație cu altele, sunt letale pentru Typhons.
Arma care va rămâne trademark-ul lui Prey este totuși Glue Gun, care de altfel are multe întrebuințări și cu ajutorul căreia o să ai o viață mai ușoară pe Talos One. Este o armă care propulsează substanță lichidă care la impact se întărește, astfel că o poți folosi fie pentru a imobiliza împietri un inamic, fie pentru a acoperi zone care de altfel te-ar răni. Țevi sparte, din care ies flăcări, zone electrice avariate și inundate, în care te poți electrocuta, sau spărturi în fuselajul stației. Ba chiar îți vei putea croi drum spre zone care altfel ți-ar fi inaccesibile fără Glue Gun. Pe scurt, Glue Gun-ul o să fie ca un cuțit elvețian. La capitolul armei vei găsi o utilitate faină și în turetele mobile care detectează extraterestri. Vei putea muta aceste turete de colo-colo pentru a asigura o zonă. Nasol o să fie când o să vrei să bagi tehnologie extraterestră în tine și te vor considera și pe tine o amenințare. Atunci să te ții. AI-ul nu este extraordinar, Typhoons fiind mereu parcă în patrulă, iar în momentul în care te observă nu vor încerca să te flancheze, ci vor veni ferm spre tine pentru a-ți curma suferința. La un moment dat, în timpul jocului, o să dai de un scope cu care vei putea analiza împrejurimile și inamicii. Atunci când îți vei fi scanat inamicii, le vei fi aflat și slăbiciunile, iar în acea clipă problema ta cu Typhoons este pe jumătate rezolvată. Rasa extraterestră are multe abilități pe care la un moment dat ți le poți însuși, însă de departe cea mai enervantă este aceea a mimicilor care pot lua forma oricărui obiect. Dacă Headcrabby din Half-Life îți dădeau bătăi de cap, să vezi cum este să intri într-o încăpere, să nu știi dacă nu cumva cana de pe masă o să-ți sară de gât încercând să-ți soarbă energia vitală. Nivelul de paranoia în Prey atinge cote maxime, mai ales în prima jumătate a jocului, când vei merge de la un birou la altul ca să încerci să pui cap la cap piese din puzzle-ul poveștii și nu o să fii înarmat până în dinți. La fel se va întâmpla și când vei avea suficiente arme la dispoziție, dar muniții insuficientă, pentru că muniția este ceva pe care o să pui mare preț în Prey. Norocul este că, în joc, ai două mașinării care te vor ajuta să strângi mai ușor resurse. În Recycler o să bagi toate gunoaiele pe care le găsești în joc la propriu și pe care le transformi în materie primă. Cu materia primă obținută, te vei duce apoi la Fabricator, altă mașinărie, unde, dacă ai blueprintul necesar, poți fabrica ceea ce ai nevoie. Nu mai ai gloanțe la shotgun, dar ai blueprint pentru fabricarea lor? Nici o problemă, le poți fabrica chiar astăzi la cel mai apropiat Fabricator. După cum ziceam, Prey aduce multă inovație sau perfectează rețete de succes, astfel încât o să găsești multe mecanici de joc interesante. Până și level design-ul este deștept făcut, fiind necesară analizarea zonei de lângă o încăpere, în care aparent accesul este restricționat și vei realiza că ai cel puțin 3 posibilități de a intra acolo. Dacă, spre exemplu, o încăpere este închisă, poți căuta codul de acces prin computerele din preajmă, pe post-it-uri sau prin cărți, sau cardul de acces prin cadavre învecinate. Ba chiar poți să folosești neuromods pentru hacking sau te poți uita după guri de aerisire sau cutii care blochează altă cale de acces. Stația spațială Talos One este un hub, așa că nu o să ai de ajuns din A în B, ci vei putea traversa după bunul plac stația în căutarea răspunsurilor. Toate zonele pot fi traversate atât prin interior cât și prin exterior, prin zonele cu gravitație zero. Doar că, odată ajuns afară, să nu te lași să te fure peisajul, pentru că are potențialul să facă asta. Nu am să generalizez, ci am să fac o paralelă. Față de Dishonored 2, Prey s-a mișcat exemplar. Lăsăm la o parte faptul că cele două jocuri sunt făcute pe engine-uri diferite. Prey a arătat și s-a simțit excelent încă de la început. L-am jucat pe Ultra, pe un sistem mediu, un GTX 1070, 8 GB de RAM și un Intel Core i5-4400 la 3 GHz. Și față de Dishonored 2, unde cu aceeași configurație am shutters și nu trec de 50 frame-uri pe secundă, aici m-am scăldat în framerate. Când te pălește norocul și dai de un joc care ți se mișcă impecabil în ziua de azi, când fără un day one patch nu instalezi niciun AAA, este și păcat să nu apreciezi munca din spate. Din punct de vedere grafic, Prey stă la fel de bine. Cu un vizual curat și plăcut în prima parte a jocului, o abundență de art deco în interiorul bazei Talos One și un exterior care staie răsuflarea. Înainte să las imaginea să vorbească de la sine, trebuie să mai amintesc un aspect al jocului care mi-a dat mari speranțe. De viitor, fie el și alternativ. Am dat la un moment dat de Looking Glass, o tehnologie SF în care randarea video se face în spatele unui panou de sticlă, sub formă de hologram. Sper ca geniile inventicii să joace acest joc și să găsească o modalitate de a implementa asta și în realitate.
cu un soundtrack semnat de Mick Gordon, compozitor al soundtrack-urilor din Wolfenstein, The New Order și Doom, Prey nu avea cum să dea greș. Încă de cum intri în meniu, vei fi introdus în atmosfera jocului și coloana sonoră te va ademeni în poveste. Deși pe parcurs poate că ai să uiți de ea, fii sigur că muzica este cea care amplifică atmosfera. Probabil singurul minus pe parte de sunet în Prey este atenționarea prin sunet că prin preajmă se află un mic, lucru care diminuează un pic nivelul de paranoia și e un fel de mini-spoiler pentru jumpscares. Chiar și cu acest semnal de alarmă, jocul va reuși să-ți arunce mortul în brațe și să te facă să vrei să părăsești un pic scaunul în care te simți foarte comod în urmă cu câteva secunde. Un mare plus pe care îl oferă soundtrack-ul pentru atmosferă îl constituie sunetele pe care le vei auzi când ieși în afara stației în zona de gravitație zero. Respirația ta, sunetul mut al armelor și al elementelor înconjurătoare cu siguranță te vor trimite la 2001 Odiseea Spațială lui Stanley Kubrick. Mai precis la momentele când Dave părăsea capsula pentru a repara antena și sper din tot sufletul să știi referința. Această recenzie nu este menită să vândă Prey, ci pur și simplu să te introducă în lumea unui joc SF pe care nu ai știut că vrei să-l joci. L-am jucat cap-coadă, fără pauze de alte jocuri așa cum pățesc de regulă și l-am terminat în aproximativ 16 ore. În funcție de alegerile pe care ai să le faci, o să ai parte de mai multe sfârșituri și surpriza o să o ai abia după credits. Am reflectat destul de mult după terminarea jocului și la sfârșit am reușit să unesc mai multe puncte și să-mi dau seama că Prey spune mai multe decât îți arată. Dar ceea ce ar trebui să te ajute pe tine atunci când te vei gândi dacă e sau nu un joc pe gustul tău este faptul că după terminarea lui m-am întors să-l rejoc. Îmi lipseau o multitudine de side quests și părți din poveste și am vrut să am imaginea întreagă despre joc. Așa că, la cele 16 ore de main quest, poți să mai adaugi încă vreo 30 de hălăduială și răfuială cu Typhons. Când vei fi observat că ai un single player cu o poveste zdravănă de peste 50 de ore, fără mizerii de genul Season Pass și extra DLC-uri pe bani, fără probleme de rulare și cu o intrigă atrăgătoare, voi veni eu să te întreb, ce mai aștepți? Aș prefera, în schimb, să știu cum ai abordat tu jocul și ce decizii ai luat în legătură cu Talos 1. Și pe o scară de la 1 la 10, cât de bun ți s-a părut Prey, căci mie personal mi-a plăcut extrem de mult. Iar nota pe care o dau este... Take your time, relax, think it over. No, I'm kidding. You only have 9 seconds. Whenever you're ready, Morgan.